Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. După cum se vede, suntem la porumbei. Acolo avem și porumbei mai mari. Avem porumbei cu ouă. Aici avem porumbei la mâncare. Știu că este primul videoclip pe anul acesta. Da. Am să fac și eu o pauză. Da. Aici avem, după cum se vede, un cuib. La acea și la cel. Am adus porumbei noi. Așa, și acea femelă am adus-o. Cu roșul acela care cântă. Aici, sus, am avut ouă de la roșii. La roșii aceia doi. Da, și l-au spart oul. Aici avem ouă. Trebuie scoată mâine. Aici avem bălțații. Au avut și eu un ou, dar l-au spart. Așa. Aici avem albaștri, tot cu două ouă. Și cam atâta cu porumbei. Da. Toți porumbei se cheamă la cuib, după cum se vede și acei doi. Și acea femeie cu acela. Deci, se cheamă. Și după cum se vede, am făcut și niște, le-am făcut cuști. Da. Și afară este o vreme foarte frumoasă. Porumbei abia așteptă să iasă afară la zbor. Mai este puțin până o să-i lăsăm și pe ei afară. Așa. Acea femeie nu știu de ce nu coboară. A mâncat. O să o prindem să vedem dacă nu este bolnavă. Și revin. Femeia nu este bolnavă, doar că am mâncat înainte că l-am mai pus. Și am adus să le mai aduc mâncare pentru că am avut foarte puțină. Așa, după cum se vede și bălțații au avut un ou, dar l-au spart. Așa. Femeia aceea de acolo este nou adusă, este cu acel mascul. Aici avem tot un cuib și acolo sus. Și acolo, la această pereche. Și aici trebuie să depună ouă. Acestea de aici trebuie să scoată mâine sau azi. Așa, acum le vom da niște concentrate pentru pui de porumbel. Pentru pui să crească mai bine. Le punem aici. Le punem puțin. Doar la aceștia care au ouă. Aceștia au ouăle ciocnite. Le punem și lor tot puțin. Așa. Punem înapoi aceasta. Și ne-am strâns suma de 130 și ceva de abonați. Da. Sper să ne strângem cât mai mult, să fim o comunitate cât mai mare. Dacă văd că o să fie comunitatea și o să fie activă, o să postez și eu mai des porumbei, iepurii. Da. Așa. După cum se vede, femeia vrea afară la iarbă, o să le aduc și lor niște trifoi. Le place foarte mult trifoiul. Acea femeie are ouă acolo. Da. Și o să revin de la iepuri. Bun, acum am ajuns și la iepuri. Aici avem iepurii. Aici avem doar 6 iepuri. Aici este mâncare, cum am avut un porumbel. Aici avem o iepuroaică. Și aici asta trebuie.
Aici avem un iepuroi. Este bolnav. Am mai pățit, li se scade imunitatea. Și nu acela este bolnav, dar văd că și-a mai revenit. I-am dat vitamine în apă, a cam slăbit și el un pic. Ce faci, băi? Ce faci? O să ne mai ducem cu siguranță alții iepuri. Așa. Da. Așa. Și revin. După cum se vede, le-am adus un pic de fân să-și ducă și în cuibare. Le-am adus puțin pentru că, cum de obicei zboară și se duce, uitați cum are pe acolo. Acolo am în sacul acela, am niște frunze de nuc, că sunt bune la porumbei când depun, asta, adică când ies pui, sunt bune pentru că nu mai fac păduchi porumbei. Aici avem grit, tot timpul, în fiecare zi au grit, vitamine în apă. Așa. Cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe.